ce? La cabina de ace? Și La dă car. telefon de la Balul Trăinean, șeful de stație. Vino mușiață, pătita, zice că pleacă la călugărie. Vine domnul Vicilescu și-a bătut joc de noi și ne-a dus pe jos de la Balul Trăinean la casă. N-am mai plecat. Da, și da, șeful de gară de acolo. Ai, dracul, le-a curat moționul și asta ce să pun cu tărâmul. Luați-mă, Lenică, o să pun codul de să pun eu o sticlă cu bulion. Îți dai seama. Punează bulion pe să pun și mâncau. Da, vai, ne-a venit domn Vintilescu cei, a venit cu trenul, acum a plecat pe jos, setelor, domn Vintilescu era o fire cam ca taica Ion, așa șurubață. Da, tanti Vintilescu râdea din... Numai dacă făcea așa, ea leșina de râs. Ce să nu vă tâmpitel? Era vecină cu tanti Roșioru. O avea numai pe Gica tanti Roșioru. Da. N-a venit domn Vintilescu să-i spună lui mama nici astăzi. N-a știu, Monica, că eu am plecat, că până seara am fost înapoi. Da. Și ce mai dracu, șeful de la... I-a făcut mă să bulionul și să pun o de rupe. Și unde vă duceați, fă? La călugării. Care dracu? Domn Vintilescu. Da. No.